Ne-am pregătit cu mult drag, cu mult sport, cu mult efort pentru acest eveniment. Și am pregătit și niște colinde și l așteptăm și pe Moș Crăciun să vină în timpul sărbării. Sperăm că o să vă placă și să ne însoțiți numai la sfârșit cu aplauze după ce se termină sceneta. Eu vă doresc vizionare plăcută și dacă se poate să puteți să rămâne ca să nu deranjați. Mulțumesc frumos! Acum aveți vedem întitulată, cu nou cu povai așa, anul eu de-apoi vădea. Deschide, omule bun, că sunt ostenit atâta drum. Eu în casă m-am culcat, nu am venit sunt pat. Caută în altă parte, pleacă mai departe. Te rog. Vine o casă luminată să mai încercăm o dată. M-aș primi, dar sunt săracul. De unde vii și cine ești? De la mine ce dorești? Iosif? Eu, Maria, am venit la zivarul de crezi, am bătut la multe fost și zic că eu un om a fost. Pentru noi să ne întâlnim, vă rugăm să ne împrimiți. Nu ne gândiți. Puteți să ne stăm și apoi să plecăm. M-aș primi, dar sunt săracă. Am o cameră și un pat. Nu am loc să vă primesc, să vă povestesc. Vă rog, bucurați, afară nu le lăsați. Că se nască, sunt ca nevastă. Dragul cu animale, un măgarul poșoaie. Dragul e căpător, veți găsi un colțișor, să mă întindeți voi iubi, ca care fate. Noi din suflet ne mulțumim. Noapte bună, vă dorim! Noapte bună! Toată dragul, draga mea! Vom uita! Vai, ce tuneric este! Ce zărișat și dodinește! Uite aceștia animali, sunt atâtea de privitoare! Sunt ceruri înțelease.
este cel pornea care a dispărut atunci dintre florile din lume. S-a dispărut deodată. Într-un mod așa ciudat, el a lăsat să zboare, lui gătit de sărbătoare. Nu vă întoarceți fără el. Îngera și-au curat și s-au pus pe căutat peste stele plin de nori, prin copii și prinzători. Peste tot a căutat, dar de-o fluturat n-au luat. V-ați întors așa târziu? Și ne fluturat stil. Pil am căutat, dar de fluturat și nu a dat. Și de fluturat răcotat pe contenare. Fluturat că nu-i se poate. Unde se mai poate? Știi să date. Mai avem ce să lucrăm. Să pregătim o scutece, lucruri ce mitite. Flora vrea să-i lucre sus pe a iubitului Iisus. Nu știu ce să vorbesc, Flor, tu unde să-l găsești? Moară de vaca doamnă făi. Iertați-vă, dragilor, că am pornit așa Iertați-mă, dragilor, că am pornit așa în zbor, fără să spun. Am coborât pe pământ, am plecat pe capul meu. Pare așa de rău. Tata, nu trebuie să clipă asta. Ce-am fluturat pregătit de un sână. E târziu, oameni, cum să te podolim acum. Poate stea călăuritoare, iar noi călare. Sunteți gata?
O lumină mă orbește și un cânt ce mă amuțește. Este bună voră, bate în cer și pe pământ. Viserea vi s-a născut, Bucusorul Sfânt. Ascultă că i-am învățat, o găsiți în casă la. Mergeți repede la el, al vostru evaluier. Priviți-mi la cazuri. Cine sunteți voi? Vieți pânății de-aia au! Vă rugăm la noi! Unde s-a aflat? Vă veți fi așteptați aici, în plasa născut. Îngerașii ne-au zis că Mesia cel promis într-un grăid ni s-a născut. Tadeu, cupiat, s-a adus în vindecat. Mulți minuți. Este copii peste căsuți. Ți-am adus în oră lapte să crești mare și în fapte. Noapte, gajda uitaia nu mai e, multe ca și ciobănești și cântece îngeiești. Don, don, don,
bane, este noapte și e soare. Cine cântă așa frumos? Mesia, știi, azi în lume a venit. Mântuitori, dăgăiați și cumpători, că nu te-am primit în casă. La inimă voiasă, se dacă vă scăciure, nu te schimbați pe lume, copiilor cu mința de multe nepării, dar nu multe bucurii, ciocolată, bucării. Să ia crinam și la copiații europeani. Bunătatea mă găsește, pe orice sărat găsește, mănărat gătuș să ai, copiaților să dai. Și de atunci, dragi copii, toți împarte jucării, copilașilor cominți, care ascultă de părinți. Aveți un scaune pentru nostru? Mă privești acolo lângă tine? Da? I
sunteți extraordinari. Știți ce înseamnă extraordinar? Ce înseamnă? Sunteți foarte buni. Cântați frumos. Vreau să vă spun că sunteți și frumoși și cântați foarte frumos. Acum te combinăm cu îmbrăduți. Da? Cred că știi Îmbrăduți mitite, astăzi am primit, l-am privit și apoi am împodobit. Domnul mic și mai mare, pe cum ți-am pus, nu mână în jucării și o steluță sus. Drăguțule, prietene, nu-mi veselesc sărbătorile. Cetina ta, strălucirea ta, când te privesc, îmi sare inima. Tu din munți ai venit și te-aș întreba, nu cumva ți-este dor de pădurea ta, dar nu ești singură și eu își doresc. Ești prietenul meu și eu te iubesc. Căruțule, prietene, nu-mi veselesc sărbătorile. Cetina ta, strălucirea ta, când le privesc, îmi sare inima. Vai, dar ce frumos sunteți și cu atât mai mult când cântați. Aveți niște voci extraordinare. Sunteți niște îngeri, îngerari. Știați, nu? Noi suntem trupa îngerașilor. Da? Ia să vedem ce ați mai pregătit voi. Colindăm, colindăm iarna, de gauze la pereți. Colindăm, colindăm iarna, cu horii de veștine. Antărnița colinda, în noaptea de Crăciun. Pe la casa Albuia, în noaptea de Crăciun. Colindăm, colindăm iarna, de auze la pereți. Colindăm, colindăm iarna, cu horii de veștine. Mulțumesc mult, mulțumesc mult. Ia spuneți, a fost Moș Neculaică la voi? Da! Moș Neculai mi-a zis că, știți că Moșul Neculai e prietenul meu cel mai bun. Da? Și Moșul, știți că a făcut o listă cu ceea ce ați făcut bun și ceea ce n-ați făcut bun. Mai țineți minte? Și mi-a transmis Moșul totul, absolut totul. Nu, Moș Neculai mi-a transmis prietenul meu cel mai bun. Și mi-a zis că sunteți copii extraordinari. Da, sunteți foarte copii buni. Ia să vedem acum, mai aveți de cântat? Da, ușoare, are răbdare, toată veșnicia are în față. Da, mulțumesc. Ce se aude, ce are, clopoței sună plin și iubite sărbătoare, ratele și-a plin. Bine Moș Crăciun, ho, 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 e pe drum. Bine Moș Crăciun, ho, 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 e pe drum. Muzica cântă la vânt, sterce steluțele, fulgi curii
Vai de mine, v-am adus ceva aici? Nu? Mai e? Dar Extraordinar. spune dacă ți-a plăcut cântecul. Mi-a plăcut. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Da, da. E pe drum? E pe drum. Și unde e Sania ta, moșule? Sania mea este la munte, pentru că aici nu este zăpadă. Am venit pe jos, Și Reni, tot la munte? la ușă. Vreți să-i vedeți? Aoleo! E lume multă, nu poate să treacă pe aici. Zăpada? Unde e zăpada? De ce nu mai are zăpadă? Trebuie să vină și zăpada, așa-i? Vreți zăpadă? Dar părinții nu vor zăpadă, pentru că rămân împotmoliți cu mașinile. Părinții, vreți zăpadă? Da! Multă zăpadă! Și cei care aveți mașini? Sigur? Nu mai aveți? Oricum, ia spuneți, cine v-a îmbrăcat pe voi așa frumos? Înseamnă că și părinții sunt extraordinari. Ha? Da. Oricum, cred că nu o să vă... O poezie? Foarte atent cine spune poezia. Haideți să spunem poezia. Moș Crăciun, care ești bun, uite, aș dori să spun că la anul care mai vin, să e mulți ani bucării. Dar îți are multă sănătate. Pentru tata și bunica, pentru bunul și bunica, pentru mine să ajut. Eu pot fi cuvinte. Să învăț și să Bravo! Părinții aplaudă! Ați terminat? Vreau să întreb pe copii ceva. Ia să vedem copii. Las aici. Extraordinar. Moșul mai coară. Ia să vedem noi ce ați pregătit voi înainte de aceste cântecele. Ia spuneți voi, ce ați pregătit înainte de aceste cântecele pe care le-ați făcut? Cum? Nu, ați făcut o șunetă. Atâta? Ce sărbătorim noi la Crăciun? Nu vreți? Cum? Ați auzit aici? Ce sărbătorim de Crăciun? Nașterea lui Iisus! Păi asta ați făcut voi aici, nu? Sora, asta ați pregătit? Unde ești sora? Sora. Deci, nașterea lui Iisus ați pregătit, da?
Știți că Iisus s-a născut, dar să știți că dacă Iisus nu se naște în inimile noastre, cum să se nască în inimile noastre? Să fim mai buni, mai ascultători, să ascultăm de sora, să ascultăm de mami, de tati. În felul acesta Iisus naște în inima noastră. Și ce se întâmplă? Dacă Iisus naște în inima noastră, noi devenim mai buni. Sunteți de acord cu mine? Da! Suntem de aceeași părere? Da! Vreau să vedem cine e împotrivă. O să ce sunt împotrivă? Eu! Dacă nu vreți pe Iisus, moșul este foarte... Păi, Iisus Vreau să vă păcălească. Iisus trebuie să se nască în inimile noastre, da? Vreți să se nască Iisus în inimile voastre? Da! Vreau să vedem. Cine vrea? Cine vrea că Iisus să se nască? Dar și părinții? Părinții, nu vreți? Ia zic la zonă. Cine vrea să nască Iisus să se nască? Toată lumea! Hai să strigăm o dată. Trăiască Iisus, da? Trăiască Iisus! Trăiască pruncul Iisus! Extraordinar, așa nu vreau. Deci de azi înainte să știți că o să fiți copii mai cuminți și pruncul Iisus îi cere să vă dea, așa cum a spus în ultima poezie, să vă dea sănătate, să creșteți mari, să fiți ascultători, să dea sănătate, pruncul Iisus sănătate lui mami, lui tati, lui bunicu, lui bunica și cred că și lui moșul, nu? Vreți să dea sănătate și lui moșul? Vai de mine! Copiii așteaptă cadourile. Măicuță, pentru tine n-am cadou. Îmi pare rău, dar pentru tine n-am. Moșul vine la copii, eu nu cred în Moș Crăciun. Dacă nu crezi, moșul nu-ți dă nimica. Dar voi credeți în Moș Crăciun, așa-i? Deci dacă voi credeți, moșul o să vă dea ceva. Pentru sora lui, da? Ia să vedem. Diana. Așa, Anastasia. Haide. Mulțumesc frumos. Așa. Alexia. Fetița aceea de acolo, toate cuvinte. La mine, la sfârșit. Așa. Îmi plac cadourile. Antonia. Și mie. Așa, mai Iulia Sarfilia. Așa. Mai Iulia Ciornei. Sunteți mare. Sofia. Și Sofia. Cine e asta? Materia, acum vine la moșul. Și tu ești Moș Crăciun? Și tu ești Moș Crăciun? Văd că sunteți cu mine Moș Crăciun, voi. Nu, de la moș. Hai, Florin. Da, eu sunt Moș Crăciun. Și eu sunt Moș Crăciun. Ce mânașul? Moș Crăciun, doresc să-mi dați ție. Ce mânașul? Da, vine imediat și pentru tine. Sigur vine. A dus și pe mine. Ori... Hai, Rareș. Hai, Rareș. E iubit? Hai, să vii cu mine. Te rog. Rareș? Avem aici așa un băiețel. Hai să luăm cadou. La așa, ai văzut că e foarte frumos. Ai văzut? Ție, nu ți-am uitat și mai Ai văzut că... ce ai vrut? Vezi foarte. Luca. Andrei, tu nu o să ajut. Dar ne da lecție? Ori! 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 Bine ți dau ție! Cum spune moșului? Da, am venit Maria! bine. Maria! Maria! Îl deschidem acasă! N-au înțeles?
Cum se spune în nemțește? Mulțumesc! Danke schön! Bitte schön! Danke schön! Mai știți un alt? Danke schön! Dar acum am o rugăminte la părinți. Ia să vedem părinții dacă știu o colindă moșului. Oricum moșul nu are cadouri pentru părinți. Cadoul cel mai frumos este pruncul Iisus. Îmi dați pruncul? Îmi aduceți pruncul încoace? Cineva? Hai, ia să vedem cine aduce pruncul. Pruncul încoace. Hai să-mi aduceți pruncul încoace. Mersi, Maria. Ești Maria, nu? Îmi dai pruncul? Îmi mulțumesc? Da? Facem o colindă cu părinții și la sfârșit îl dau pe pruncul Iisus. Să duceți acasă în inimile voastre, da? Haideți să cântăm. Colindăm cu ce colind? Ce colind știți cel mai bine? Cu ce festiv? Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Noi la Viclaim am fost, noi la Viclaim am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și viața mamă, și-am văzut și viața mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine. La mulți ani cu bine. Spuneau mistic din Evul Mediu că Iisus putea să se nască de sute de mii de ori, dacă nu se naște în inimile noastre, n-am făcut nimic. Eu, Moș Crăciun, vă doresc tuturor ca pruncul Iisus să se nască în inimile voastre, să se nască în inimile copiilor voștri, care sunt așa de minunați, și să se nască mai ales în familiile voastre. Să nu uitați că lucrurile exterioare nu ne aduc atâta pace cât ne aduce pruncul Iisus în inimile și în viața fiecăruia dintre noi. Vă doresc tuturor Crăciun fericit și un an nou binecuvântat! Vă dorim un Crăciun binecuvântat, cu multă pace, liniște, să vă odihniți și bine și un an nou cu multă prosperitate, sănătate și cu mult succes. Acum o să cântăm La mulți ani cu toții, ca să încheiem serbarea noastră. Mulțumim moșului că a venit și ne-a încântat și ne-a bine dispus în seara asta. Mulțumim mult și le așteptăm și la an să vină. Ne invităm să cântăm La mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască!